Salutare și bine v-am regăsit la un minut, nou episod de Blockman Go Build Battle cu Răzvan. Salutare! Dacă nu știți, Răzvan e creativ Jamuxul ăsta. Pentru că mi-s de pe telefonul lui maică. Da? Și astăzi vom construi... Ce? Cine știe? Și nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe dacă ești nou. Și... Prințesă, mă! Mă fac pe Piper din Brawl Stars. Da, tu vai, n-ai cum să faci pe Piper din Brawl Stars. Știu. Am să vedem ce prințesă fac. Nu uitați să apeși pe butonul de subscribe dacă ești nou, că pierzi cele mai faine videouri din întreaga lume. Faci, bă, vezi, mă, cele mai urâte videouri, poate, din lume. Tu vorbești. Și să apăsați butonul de like dacă vreți să mai postez pe YouTube. Cam câte like-uri vrei? 10 bilioane de like. Da. Da, Vreau să se strângă 2 like. Nu. bă, Surprindeți-mă. Ce? Vreau să mă surprind abonații, să văd cât de like-uri o să primesc. Da, nu dați acum like, dați Dați la sfârșitul videoului. ca să nu credeți că vă forțăm noi să dați like. Sau vă obligăm. Că știu că unii dintre voi nici nu începe bine episodul și deja dați like și să știți că apreciez. Bă, eu nu știu ce prințesă e asta. Eu fac cu o față de om cu o coroană. Dar vezi că trebuie să aibă față de prințesă. Da, acum, prințesă, om, prințesă, prinț, rege, tot aia. Fraților, să știți că Ionuț nu a vrut să filmeze, dar l-am obligat eu. Sigur, m-a obligat. Și nu uitați să vă duceți și la el pe canal, să apăsați pe butonul de dislike și să vă dezabonați și să vă abonați la mine, pentru că eu fac cele mai faine videouri. Taci, bă, tu din gură. Și apăsați butonul de dislike. N-ai tu, bă, tu n-ai abonații mei, mă. Da, să apese butonul de dislike și dezabonare și abonare la mine, nu uitați. Bă, fraților, nu vă oblig eu, dar vă rog frumos, dați voi aici un like. Da, să vedem susținerea voastră dacă mai vreți episoade. Numai să vezi câte dezabonări o să am la video ăsta. Și dacă strângem 10 like-uri, nu chiar, ba, 10 like-uri dacă strângem, o să vă facem un tutorial. Mă, dar știi că o să vă fac un tutorial de Minecraft. La ferme automate de Diamond, că știu că mulți vreți să știți cum să faceți o fermă automată de diamante. Alături de cine o să faci aia? Alături de Răzvan! Bă, moară omul ăsta, numai Răzvanii tău, spune. S-a obișnuit așa pe episod. Doamne, ăsta parcă e legat la gură, nu? Asta nici nu zici că e prințesă. Ce, Doamne, bă, fii atent. Deci, am mai făcut o filmare, dar s-a oprit filmarea. Și... Nici nu a început. Da, nici nu a început și deja eu am câștigat cu o căpșună care nici măcar nu-i dreaptă. Și eu nu ți-o luat cu cea mai bună construcție, o luat, bine, care am văzut eu cea mai bună construcție, o luat locul 4. Și l-am trecut unul care nu a respectat tema în care au făcut un porc și... Na, tot am... Și un băț colorat, au făcut unul și m-a trecut. Da. Îi fac așa, la mine e blondină, prințesa mea. Blondină. E cam chelioasă, dar nu.
Ce? Chelioasă. Eu trebuie să-i fac acum niște ochelari pe la 8. Faci ochelari de la de Barosan. N-are barosan. Tugurugudata, tugurugudata și E, muda. nu mie pe episod că manele. Uite, și tu la el. Nu tu la el, că cântă el manele. Și mulți bani, tugurugudata. Cum arată mie cu ochelari. Te iei după mine? Da, mi-a parcă n-are ochi, lasă. Îi fac și un câine regal. Bă, tu știi ce ploaie acum la noi? Hă, Mamă, îi dă foarte bine ploaia asta. he, la mine e soare, nici nu pot sta de afară. Da, la noi numai norat și ploaie. Tucu-tucu-tu-ta-ta. Bă, dar când te întorci? Mâine te întorci, nu? De la Constanța. Da, 5:30. La 5:30. 5 dimineața. Vreau să-mi descarc, să-mi faci și tu odată Minecraft-ul ăla. Da, și să vă fac tutorial de fermă de diamond infinită. Vă faceți diamante. Și vă trebuie numai două diamond ore-uri. Deci vă trebuie un târnăcoc cu seal touch pentru a-l face. Diamond World. Or. Vă trebuie un târnăcop cu seal touch. Te târnăcop cu fortune. Nu, le trebuie seal touch. Și așa faceți fermă infinită de diamond. Aveți diamond cât vrea mușchiul vostru. Dai seama să ai fermă infinită de diamond pe Minecraft? Gata, ai cu princesa mea. A mea n-are coroană. Mi are. Îi fac și un câine regal. Da, mai ai tu timp. Asta e vulpe din Minecraft. Să fiu eu că seamănă cu vulpe din Minecraft. Da, nu îmi place cum arată. De fiecare dată nu mi-e fain la ochi când fac o construcție albă. Gata. Gata, am făcut și o vulpe regală. Vulpe? Uh-huh. Dați dislike pentru treaba asta. O vulpe cu o coroană. Da, să-mi dea dislike. Să vă dezabonați de la Răzvan pe YouTube. Gata-i coroana mea, gata-i regina mea. Și a mea e gata. Are și un câine regal. Și acum văd, nu știu ce să mai fac. Gata. Doamne, ce coroană are asta mea. 8 secunde, o să câștig. Coroana mea e gata. Bă, Asta nu e regină. tașca e faină. Are roche, tașca e faină. Dau 2 stele, că măcar nu știu. Tașca e faină. Păi dar cum, bă? Eu nu știam că are 2 părți de unde se văd ochile o regină. Nici măcar păr n-are. E chelioasă. Chelioasă, da. Ia vezi, filmează? Da, filmează. Filmăm deja de 9 minute. Și cât de curând voi face și un live. Wow. Asta e a mea. Am zis wow deja. Da. Regina are roche, n-are bluză și pantaloni. Da. Îți dau 6 stele, că nu zici.
Da, uite să la gură. La ochelari. Asta e a mea. Nu, că tu o las de pe net. Nu o luai de pe net. Uite, am făcut și o vulpe regală, ai văzut? Îl ai câine. Un câine regală, nu. Nu tu la el. Ești mecheră rău, îți dau și asta. Și la mine la spate are și păr, deci... Da. Asta am făcut-o 2D, nu-mi place. 2 stele. Da, ce e aia maronie? Nu pe episodul meu, ok? Uite-te într-o parte și nu te uita la el. Ok, nu-mi place, o stea. Nu pe episodul meu. Nici măcar nu e egală. Asta habar n-am ce vrut să fie. Doamne, bă! Bă, asta nu știu, bă, înseamnă pe orice limbă, prințe. Prințesă, da. Prințe. Sau prince. Fac parcură. Lasă pe parcură. Uite la asta. Nu-mi place pielea. Ce? Nu-mi place pielea. Și coroana e într-o Pielea parte. Pielea, eu nu știam că o piele e de nisip. Și coroana e într-o parte, 2 stele. Două stele. Să nu ziceți de mine că sunt prea rău, că da, nu sunt pretențios la construcție. Bă, dar nu știu ce e, prințesă, eu fac parcurs. Ăsta au făcut castelul reginei. Da. Uitați ce pot să fac. Dar chiar, că au făcut un castel, dar unde e regina? Da, prințesa. Dă-i vizit la mine. Ok, te caut, gata, creative și amuxul. Dar uite-te că și coroana e strâmbă. Ce gură are. Dar uite-te la păr. Uite-te repede la păr. Bă, n-ai păr. Ăla au câștigat. Știam. La Pe locul 3. Cum tu pe locul 2? Tu nu mai dai 6 stele. Da, bag 6 stele te-am dat. Ok. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul. Hai să mai jucăm unul. Asta în episodul viitor. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Zi pa, pa, mutule. Pa, pa. Pa!